34 de grade. Acestea au fost știrile, la Radio Iași continuă emisiunea Weekend cu prieteni, realizată de Mihaela Munteanu. Gata, e timpul socialiștilor și a comuniștilor să plece. În locul lor vin verzi ecologiști. Vin să vă iubesc comunistă. A venit timpul verzilor comuniști. A venit timpul verzilor ecologiști. Veniți la microfonul liber. Comuniștii și socialiștii au eliberat locul. Acum e timpul verzilor ecologiști. Veniți să discutăm despre situația din țară, despre platforma noastră electorală, despre doctrina verzilor europeni. Suntem un partid nou, tânăr, progresist, cu oameni dedicați, instruiți, care vor să aducă un suflu nou în politică. Avem grijă de mediu, de drepturile omului, echitate socială, ne pasă cum funcționează instituțiile și legile. Veniți să discutăm despre platforma electorală a Partidului Verde Ecologist. Simbolul nostru electoral e floarea soarelui. Suntem afiliați cu Partidul Verde European de 13 ani. Veniți să discutăm despre platforma Partidului Verde Ecologist. Suntem în fața dumneavoastră, un candidat și două candidate din fruntea listei electorale a Partidului Verde Ecologist. Suntem singura formațiune cu mai mult de jumătate femei candidate. Suntem pentru egalitate de gen, pentru respectarea drepturilor tuturor. Specializarea noastră e diversitatea, drepturile omului. Dar contează și în ce stare e mediul înconjurător, ce calitate are apa pe care o consumăm, aerul pe care îl respirăm, calitatea solului. Dacă continuăm în felul ăsta irresponsabil, s-ar putea să ne îngropăm în deșeuri și în ape reziduale, dacă continuăm să consumăm irresponsabil ca până acum. Suntem pentru transport alternativ. Eu sunt candidatul pe bicicletă. Folosesc lisapetul în mod curent. Încurajăm toată lumea să se comporte astfel responsabil față de planetă, față de mediul înconjurător. Folosiți trotineta, folosiți bicicleta, votați Partidul Verde Ecologist. Veniți să discutați cu candidații voștri de aici, din Glodeni. În echipa noastră, printre primii trei, e Natalia Iețco de la Petrunea. Veniți să discutați cu candidata de la Glodeni. Mare,